Hello everyone! Numele meu este Julian și bine ai venit pe canalul meu. Astăzi am să vă arăt cum fac un thumbnail cu programul de editare Canva. Canva este un program free și are foarte multe funcții interesante. Înainte de a mă muta la calculator, nu uitați să apăsați butonul de subscribe și clopoțelul imediat din dreapta pentru a primi notificări atunci când postez tutoriale noi. Pentru început deschidem motorul de căutare Sfântul Google și tastăm Canva, după care primul pas ce trebuie făcut este să vă creați un cont. Eu l-am creat deja, așa că nu mai am nevoie de acest pas. Aceasta este pagina de pornire a acestui program Canva. În partea din dreapta sus aveți butonul Create a Design. Apăsăm pe el, dați o comandă de căutare pentru ceea ce doriți să faceți, și anume, de exemplu, vreau să fac un logo. Îmi dă foarte multe opțiuni pentru acest logo: gaming logo, DJ logo, soccer logo. Haideți să-l vedem pe ăsta cu soccer logo ce are. După cum se observă, l-a dimensionat în mod automat, iar în partea din stângă avem anumite opțiuni, anumite exemple. Dând click pe el, îl putem aduce în logo nostru. De asemenea, îl putem modifica. Cine are galben și albastru? Petrolul, dacă nu mă înșel. Putem modifica font, mărimea fontului, culoarea acestuia și multe alte opțiuni. Închidem aceasta. Ceea ce ne interesează pe noi este un thumbnail pentru YouTube. Pentru asta tastăm thumbnail și ne dă YouTube thumbnail. Deja are este dimensionat, se vede aici 1280 pe 720 de pixeli. Dăm click. Acestea sunt dimensiunile pentru un thumbnail de YouTube. În secțiunea templates avem exemple ajutătoare pentru ceea ce doriți să faceți: mâncare, muzică, înfrumusețare, călătorii și așa mai departe, dar am decis să fac unul de la cap la coadă, fără a mă ajuta de aceste template-uri. Subiectul acestui thumbnail va fi fotbalul. Pentru asta uploadez o imagine salvată în computerul meu, după care o va încărca în această secțiune de upload-uri. Cu click stânga apăsat am să o duc în pagina de lucru și o redimensionez după bunul meu plac. O să aduc o altă poză descărcată de mine, cum am spus, cu cel mai iubit fotbalist român. Acesta nu este nimeni altul decât Gheorghe Hagi. Am să-l pun pe maestru undeva în colțul din dreapta jos. Ceva la modul ăsta. Mai micșorăm un pic. Cam la modul ăsta. Nu vreau să fac foarte încărcat acest thumbnail pentru că devine obositor. Am să-i mai pun și un titlu. Mai departe, în această secțiune de elemente putem găsi o serie întreagă de iconițe pe care le putem adăuga. Pur și simplu le tragem în imaginea noastră și le punem unde dorim. Nu și are rostul această iconiță. Haideți să punem și un titlu la acest thumbnail. Mergem în această secțiune de text, iar aici avem o serie întreagă de fonturi. Îl alegeți pe care doriți. Pentru a alege un titlu pe care vreți să-l personalizați, dați click aici și vă va apărea această opțiune în care scrieți titlul dorit de voi, cel mai bun. Am să-l pun undeva aici sus. Nu se vede pentru că are fontul negru. Am să schimb fontul de aici. Îl pun alb.
avem două posibilități să mărim, de aici sau de aici. Am ales varianta mea ușoară. De asemenea putem schimba și fontul care îl dorim. Sunt mai multe fonturi drăguțe, îl alegeți la fel pe care vi se pare cel mai potrivit pentru thumbnail-ul vostru. Eu o să-l las pe ăsta. Aici avem comanda de a centra ceea ce am scris în margine stânga. Dreapta. Acestea sunt niște lucruri uzuale care le întâlniți la orice program. Haideți să facem puțin mai animat. Aici la elemente ne folosim de această formă, acest pătrat pe care îl tragem aici și încercăm să închenarăm textul nostru. După cum se vede, chenarul nostru acoperă scrisul. Pentru asta dăm click pe el, click dreapta și îi spunem să-l trimită în spate și le mutăm pe amândouă în partea de sus. De asemenea putem să schimbăm și transparența acestui chenar folosindu-ne de această comandă. Tot în stânga avem diferite stiluri. Eu sincer nu le-am folosit, am preferat să-mi fac propriul stil. Foarte multe. Aici în secțiunea de background-uri găsim foarte multe exemple. Alegem pur și simplu unul și îl va înlocui pe cel avut înainte. Dar rămânem pe ce am ales noi. Ce să vă mai zic despre acest program? Are anumite animații vis-a-vis de text, efecte, filtre. Aici modifică culorile, mai închis, mai deschis, mai retro, mai cum vreți și cum doriți. La ajustări puteți ajusta luminozitatea, contrastul și multe alte setări de care aveți nevoie. Aici puteți face anumite cropuri. Dacă vă aduceți aminte, înainte fișierul de background a fost mai mare decât dimensiunile thumbnail-ului și dăm done și el va fi tăiat exact pe dimensiunile thumbnail-ului. La flip poate întoarce poza în plan orizontal, adică în locul mingii va fi cupa și invers, iar în plan vertical le va pune cu susul în jos. Nu avem nevoie de așa ceva. În partea dreaptă avem acest lacăt care va bloca pur și simplu această imagine și nu va putea fi modificată. Tot în dreapta avem butonul de download, dăm click pe el și avem mai multe opțiuni de a downloada acest thumbnail. Haideți să o facem. Ne întreabă formatul, o să-i dăm în format PNG sau JPG. Lăsăm în PNG. Închideți acest mesaj. Haideți să-l deschidem să vedem cum arată. Acesta este thumbnail-ul de care v-am spus. Să revenim în Canva pentru că vreau să vă mai arăt și alte lucruri vis-a-vis de acest download. Puteți share-ui linkul respectiv, puteți face o prezentare, puteți face o înregistrare, poate fi postată direct pe adresa voastră de Facebook. Nu trebuie decât să vă conectați, dar n-am să fac acest lucru. Din punctul meu de vedere este o aplicație
foarte bună, mai ales că este și gratis, are multe elemente ajutătoare și nu trebuie neglijată în caz de aveți nevoie pentru a face un thumbnail. Bineînțeles, sunt și alte aplicații probabil mult mai elaborate, dar pentru începători cred că este o aplicație destul de ok. Atât pentru astăzi, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem data viitoare.